Au. Cum ce că te cheamă? Bă, nu am săgeți. Nu mă cheamă Bercea, nu mă mai cheamă deloc. Să știi, salut. Și nu mă lasă să le colectez, what the fuck? Mamă, ce lag e! Ești cu skeletonski? Capule, tu în ce echipă joci? Cum echipa cu tine, mă? A roșie? Spargeți băieți, olele, olele, cine te în spate? Au băgat NT-ul, hai, fugiți! Dați-le, dați-le. Bă, trăile are neamurile să le trăiască. Hai bă, spargeți aici, spargeți. Stai, lag. Păi eu asta încerc, bă, Sebi, dar oamenii sunt nebuni, tu nu vezi, iau-te Știu, gata, am intrat! Am pătruns! Spargeți toate alea. Mi-au gulul, că fuge mai repede. Îmi luai arcașul eu. Am dat două într-un fraier. A, m-a omorât. Te-a omorât TNT-ul, cred că. Nu, nu. Mapa asta mi se pare extrem de greu de câștigat. Păi? Pentru că ia să vezi tu. Olele! Mamă, dacă lag e! E Știu. lag, mort. Băi, ți-am zis de asta că nu-mi place mie seria asta uneori. Ah, îl omorăm pe unul, ha! Moderfuchere! Am murit. Deci îți dai seama. Ia mea și picioarele. Apropo, nu facem facecam, că am părut de rahat. Că era mort și după facecam-ul tău, Sebi. Păi normal că erau. Crezi Nu eu? era mort, dacă că nu vedeam moaca aia. O, cât lag e! Am dat cu unul jos. Fracele meu. TNT-ul putem lua din când în când, dar nu Am știu cum omorât să pe unul. Ha! Și eu am omorât, dar nu știu dacă eu, na. Am omorât împreună. Pe ăștia ai măcelărim aici! Dați-vă în pui mei! Bă, Sebi, omori așa rău? Două? Bă, și eu omorâi unul. Și eu doi! Bine, nu știu dacă eu omorât eu, dar pui mei. Mă-aș găsite arbolile grele. Toate bolile. Ce mă nebune? Ce? Lasă-l bă, iartă-l. Iau de pe ăsta. Că crește un car ăsta. O, dă-te că sparg. Am urât altul? Bravo. Băi, lag. Ce ai, Dar nu sare mult mă cu de lipul asta ăla. mă, nu-mi place mie seria asta. De ce, Băi, mă? e un lag pe el, deci nu... Băi, eu am avut noroc. Uite, am omorât scalul, dă-l în pui mei! L-am omorât. Hai pe ei! Hai pe ei, copiii mei! Cum am ajuns? Olele! Andrei, vino aici, că e rost de tine. Uitați-vă și voi ce lag. Ah, ce lag, s-a blocat de tot. Da, gata, ești revenit. Ăla e, gata. Da, sunt câine! Asta e. Jegu. Bine, n-ai că mi-am luat bani și pe ăsta. Aiurea așa. Îți zic și doar. Doar ziceai și tu. Just saying, așa mă pic. Mi-am luat bani aiurea așa. Pe aici pe toți. Mamă, băgarea TNT. Olele! Ne omorât pe toți de acolo, cred că. Ia să-mi cumpăr și eu arcarul, bă. Am de unde să iau săgeți. Fără să știu. Bă, dar nu cred că poți să iei mai mult de 2 săgeți, vere. Ceva? Nu cred că poți să iei mai mult de 2 săgeți. Nu? Oricum îi mâncăm. Nu cred că poți să iei mai mult de 2 săgeți. 3. Da, mă, poți mai multe, dai tu lag, prost. Nu poți. 3, mă, merge 3. Nu. Știam de 3. Băi, am să-i 4, Două. nebunule. Omorâți lupul. Cât ai tu, mă? Băi, am să-i 4, să săgeți toată. Cum să ai 64, mă, tu ești om? 4! Da? Da! Mă minți, bă, Bercio, te împui. Ia uite. Eu, mie nu mi le. Acum nu mai barem, nu mai are loc. Bă, regele are deja luat din viață, ești nebun. Mai sare iar acolo, câțiva. Olele, ce aveți, tată? Bă, dar nu mă lasă, frate, nu mi le dă. Nu-mi dă săgețile, ce pui mei? Da, mă, si. Te împui mei. De cal. A, te lag. Stau aici, că n-am. Mor, bă. Și-am și Bă, le iau pe ăsta înapoi. Mamă, i-a spart aici, ești nebun. TNT-ul ăsta. Hai, bă, că oricum mai sunt 12 player, ce pui mei. Mai avem 5 minute. Mă, păcate amărâte. Păcate amărât! Mă omorâ un lup. Te omoră constante, mă. Văd un TNT, mă duc după el. Hai. Hai, băieți! Să se apere. Bă, stai așa, bă, dacă vezi un TNT, ce faci cu el? Dacă vezi, treci prin el, îl iei și după aia vii și-l bubui. Nu văd cum bubui TNT-ul acolo, îi făcură căca pe ea. Păi eu văzut TNT-ul, dar nu le băgai seama să-i că stă așa pusă la vrăjeală. Nu știu cum se detonează, de pe click dreapta mi se pare că detonezi. Am luat Dați-mi rege! Ăsta TNT, ia. Mamă, cum scade viața regelui, mamă. Hei, am dat și eu 2 în rege. Bă, câștigăm runda asta, gata, mai un pic. Gata, băieții! 3, 2, GG, wiiii! Am câștigat? Aproape. Gata, bine băieți, bravo!
Bă, haideți să acum, cum ieșiți din asta, mergeți și Rapid la defenderi. Jucăm la oameni. Că cu noi în echipă sigur câștigă. Păi na, normal, mi se pare corect. Albastră. Rapid, rapid! Al doilea. Al patrulea! Hehe, motherfucker. Și mi-au arcașul. Vezi că ăsta nu se poate schimba. Da, luai și orcaș. Mi-au arcașul, că dă arcașul ei. Ba, al mai schimb după ce mori, bă, Andrei. Deci câte să... Auzi bă, lectoratule, dar câte săgeți ai de început? Arcașul îți dă în continuu. Ce se fac, da. Bă, ieșiră toți! Toți Uhu! ieșiră! Sunt retardați, bă, doi în pui mei. Ce bă? Deci ieșiră toți, pe rând, ieșiră toți. Uite, 25, 24, acum urmează. Stai că mai ies câțiva. Ia încearcă, Andrei, tu să ieși. Că tu poți să intri imediat. Da, dar oricum, deci oamenii ieșire, de ce? Să intre în altul să-și ia defender-ul, știi? Mhm. Să știi. Hai că intră. Intră aici. Deci, uite, Hai, trei farmamele. Ieșiră. băi, Hai ce că fac? mai intri. Este Ia uite, joc 36. ăsta, Hai, băieți. 6, 36, 37. 37, Oh. bingo! 38. Hai că învățăm să numărăm. Merge la Bercea care a stricat numărul 38. Linie, s-a strigat linie! Costume. Deja are capul de cât de mult vorbește Bercea. Te cred. Oho. Bidoanele ăștia de apă de pe aceea mai fi buni. Da, păi ei iar sunt de la bune. Nu beau că mi-e frică. Ei, așa îți place ție. Să minciunești. Bă, ăsta ce că is not enable. La orice aș da, is not enable. Te pui, măi. Ce ești de nebunul? Nu mă lasă să-mi folosesc chestii. Marksmen are extremely important to defense. Ia uite Bercea, zice fanul tău. Aș fi cel mai bucuros dacă mi-ai stricat numele în episod Bercea. Adică Alexandru. Și Deci ar fi cel mai fericit dacă i-ai stricat numele Bercea. Strică-l Bercea. Strică-l Bercea să fie fericit. Strică-l și tu Bercea. puncte, logic sorul mea, cine o fi sorul ăsta? Nu știu. Așa, 4 litere, îmi vine un singur cuvânt în cap. Care? Ce? Curua. Nu, penis, dar spus altcumva. Într-un termen mai popular puțin. Dick. Ce sunt 46 și ne mai trebuie 14 să înceapă. Băgam mai și 7. Bă, pe la 50 parcă începe, a? Nu, la 60 începem. Deci ne mai trebuie 14, bă, Andrei, matematica. Da, Acum hai, 5. Yes. De-aia bă nu-mi place mie seria asta, ia uite, yes. Raider! Deja a început, gata. Ia ce întreabă unul. Why can Europe speak a single language? Adică. De ce Europa nu poate să vorbească o singură limbă? Pui mei, ce întrebare tâmpită. Păi în Asia e clar, doar o singură... Hai schimbă-ți tu limba, mâncate, și hai să vorbim toți română, nu? Exact. De ce nu? De ce să vorbim toți engleză? Ia uite-o. Sau atunci schimbați-o vere pe tot. Adică faceți-o... Așa că Da, și fără să vrem, ne este impus. eu sunt naționalist. Chiar dacă Păi, avem o țară de căcat. Nu țara e de Țara căcat, de vere. căcat, țara e frumoasă. Exact. Altceva o Căcat face că e locuită. Ce? Ce? Nu ți-am zis, Bercea, că m-am întâlnit cu românii care stăteau la cerșit? Da? Da, cerșetorii, țigani. Ce le-ai zis? Ce le-ai zis? Fii atent ce face, era la Lidl în față, face cică... Please, please, mamă, please. A, da, Da, Please, mama, please. am zis română. Și am plecat ăsta. aia a avut penală. Eu sunt român, nu mai zic mai departe. Please, mamă, please. Ce nouă? Oh. Dinainte să scoată să deschidă gura. Ce? Dinainte să deschidă gura, mi-am dat seama că e Please, mama, please. româncă. Nu ar fi învățat-o decât please, știi? Ce bă? Nu ar fi învățat-o să zică decât please. Și Please, mamă. mama, please. Please, mamă. Hai bă că începem, bă băieții.
Cum ai stat seara Ramis, bă, cum mi-a aminte. Bercio, te iau și te duc, că a cerșit în Anglia. Te umpli de pounds. De ce? Da, bă, nu mai puteam de râs în mașină, cică. Știi că la liră se zice pound. Aha. De aia să te duci la cerșit în Anglia și te umpli de pounds. Da, ce-a zis, pounds. Ha, nu mai puteam, bă. Te umpli de pounds. Băieți, că începem, sunteți pregătiți să apărăm cetatea Dacia? Normal, vere. Mamă, e și mapa aia frumoasă. Oh. Bercea! Da. Să nu cazi aici, dacă ai căzut, ai belit-o. Greu de spus. Căzu 1. Ah, noroc. Mamă, cât lag! Ia, căzură, eu te 6 peste ei, doamne! Bine făcurați. Bă, băieții, voi Aoleu, dar e lag în ultimul hol. Tragem cu mai multe săgeți, bă. Adică poți să tragi și cu mai multe. Da, nu știai. Ba, se pare că știam. Vine TNT-ul! Omorâți-l! Dă-i! Dă-i TNT! Ăla e! Explodăm unde trebuia. Pe toți! Bă, nu știu, dar eu mă retrag pe zidul superior, nu știu de ce. De ce? De frică! N-ai, bă, de ce să fie frică, ești cu mine, electro. N-ai treabă cu Bercea aici. Ce puii noștri? Cui ar fi frică, adică sincer. Țara lăpi acolo, prin dreapta, pe jos. Ha? Da. Îi văd eu. Doar trageți, băi, băieți. Am căzut! Unde? Nu. Că nu de te Bă, aștept. la cât lag e să-mi bag picioare de pot să joc ceva. Nu poți să nimerești nimic, vere. Aoleu, începură să intre în cetate, fugiți! Fugiți că ăștia după vă închid pe din afară, bă! Aha, deja au închis. Poți să le deschizi. Ah. Ia uite unul pe sus, păzea! Păzea! Unde? Ia uite-l! În Știi că e spatele vostru! intrare. Păi nu știu aici zonele, eu vă zic ce Ce văd. facă mai sus? Mă vezi pe mine undeva sus, stânga gay-ul. Văd mai mulți gay. Văd. Nu, sunt mulți, mulți! Oale, eu mor aici. Bă, nu vine să cred că lag e. Da. E în ultimul hal, dă-l în puii mei de lag. Ăștia săriră toți pe cal, ați-vă în puii mei! Ceva? Săriră toți pe Ia săracul uite cal. acolo, păzea, alea. Tu unde ești, mă, Bercio, că nu te Sunt văd? pe Sebi, mă. Păi eu te văd. Dar eu nu-l văd pe Bercea. Cu voi, proști. Vine TNT-ul, vine TNT-ul. Hai, uite-l pe Bercea, e sub noi, bă. A. Ce-o face el sub? Și tu acum, mă, Andrei, mă. Chiar nu știi? Sper cu arcaș e cel mai bine, să mă picioarele. Știu. Da, păi da, în puii mei, pe lagul ăsta te bată ea cât ai zice rahat. Trebuie să fie câțiva pumpălei care să știe să dea cu sabia, atât. Mamă, să mor câte 3, ești nebun. Păi am lag și nu văd nimic. Uite TNT-ul pe acolo. Zboară săgețile acolo, ia uite-te. A? Crezi cum zboară săgețile acolo? Știu, văd. Sale, când se duce lagul, zboară săgețile. A? Văzut? Tu? Unde? Uite, mă. Unde văd tâmpitule? Pe pajă? De unde? Mă merg ăștia prăduitorii. Bă, dacă ești handicapat. Oh, că fug. Uite-le! Uitați jegul ăsta de aici! Vrea să spargă ălea, bă! Săriți pe el! Jegule! Sebi, fugi! Îl omorâi! Arăm puii mei! Sebi, prăduitorul. Prăduitorilor! Ce ai, bă, grasule? Ești nebun. Bă, ăștia n-au șansă. Bercea, Zica asta e bine gândită. Da, m-a omorât. Ce să face ăștia, mă? Bine, dacă n-ar fi mai puțin lag, probabil le-am nimerit pe ăștia mai rău cu săgețile. Să știi. Bă, iar veni ăla! Ca lumea de tot. Jegule, dă-te în puii mei! Bă, ce sunt eu? Sunt lup? Da. Muriși? Aoleu. Ești încântat, nu-i așa? Îl cred. Fier sunt. Justinel? Mă încurci. Lag, e să-mi ba picioarele. Sunt un patruped. Păi ăstea mai mulți oameni decât am de zi, ești nebun. Și e bine? Păi mai ieșiră din ei, cred că se plictisiră. Să știi că așa e. Vreau pounds. Mulți pounds vrea Bercea, mulți pounds. Bă, eu stau aici. Dar ce e în puii mei de andezi? Eu doar vă zic. Ți-l!
L-am omorât. Nu e mort. A, da. Bă, păi și câte vieți de lup am? Olele, că sunt ăștia aici. O, dați-vă în puii mei. A? Nu știu berciotenie, de ce? Păi știu că după ce mori de mai multe ori ca lup, te faci de la care atacă. Atacator? Da. Nu te faci lup. Te faci lup și așa mori, bă. Veniți ăla peste mine, bine că l-am omorât. Olele, sări ăsta! Dați-i în gură! Prindeți-l pe ăsta, bă! Care, bă? Bă, dar cum trecea omul? Nu e stingerit de nimeni, n-avea treabă. Ăla-i, bă, Andrei! Nu-i lăsa, Sebi, nu-i lăsa. Nu-i las, dă-i în puii mei! Nu, vrea să sparge! Marș! Sebi, vine Marș! cu Sebi. Dă-i nei mâncarea și ceaca Sebi, hai să ne retragem. Unde ne tragem mereu? Stai aici și dă-i în ei! Sunt prea mulți, Sebi. Îi bate ăla cu calul. Hei! Andrei! În spatele nostru! Alea. Bă, Bercio, unde ești, mă? Aici, bă, apă regele. Vine tentiu! A, fugi, bă! Cred că am suflat un pic în microfon. Unde ești, Andrei? Ale! Ăștia sar la rege, bă! Ce? Te-mi mei, nu omori tu nimic! Eu zic să stăm la rege, Sebi, repede, retrage-te la rege, că încetatea... Mă retrag, eu stau aici, ajut câinii. Eu fug aici sus și stau pe ăsta. Așa. Pounds, păzea. Pauz, ia. Îi putem omorâ ușor dacă stăm aici sus. Aici, așa. Stai bine, Sebi. Ce prostă sunt, iarăși. Te cred, Berciu. Văd că răcucerirea aia. Da, cât de cât, așa. Ai nu știu. Mai trei Începură să vină prin alte părți, aia e chestia. Sebi. Se fac în continuu, știi. Ah, Mersi. cum? Se refac așa, pur și simplu. Nu-ți vine să crezi? N-au cum să ne bată ăștia, bă. Ce pui mei să facă De ce ăștia, bă? la infinit? E așa ușor să joci cu oamenii, mi se pare, dacă știi să joci. Păi așa e, ce Și pui cum mei? tu nu știi electratule? N-ai Bă, te cum urcă câte unul bombardăm aici, mă. Da, bă, dar mai sunt încă 3,4 minute, adică vreo 3 minute jumate. Adică n-au nicio șansă. Adică vreo ce... Mai sunt vreo 3,4 minute, adică vreo 3 minute jumate. Serios, Mercea? Cine ești? Tu mă minți, bă. Bă, dar te ajută și câinii ăștia, băga mea și piciorușul în ei. Mulțumesc. Bă, și pe tine te ajută un cățel. Ia uite și să sără câinii la atac, bă. Ăștia sunt pe contraatac, bă. Eu cu câinii când am fost câine, stăteau toți sus acolo. Toți, făcuseră batalion și zicea unul, dog, atac! Și plecau toți. Andrei, ai fost câine? Bă, nu nimerezi nimic cu lacul ăsta, bă. Pounds. Andrei, tu ai fost câine? A fost și el câine la viața lui. La viața mea. Hei! Are câine. M-au împins! Tu ai Stai fost pe nu câine? vine nimeni. Am fost atacat! Lăsați-mă să trec. O, că când mai e un pic și se sună, mergem peste ei. Mai un pic și te sună. Pauzi. Marș de aici. M-am omorât iarăși. Bă, cățel, stai aici. Ce pui mei, bă, nu mor ăștia loc. Nu știu, mă retrag sus. Urcă! Cine urcă? Pe aici cu TNT-ul vin. A, bă, uite, ce prost. Poate muri. Do you like a do? Touch me like a do, like a do. Câinii sunt buni aici la apă vere, Vezi, că... băieții, A? Te apăr electoatele, unde ești, bă? am scăpat. Oh, Mersi, Bercea. Bă, te Păi știu. nu pot să cred. Pounds, băieții, pounds. Și era așa, Bercică, pauzi. Eu Ba, Bă, zombiul ăsta are hack. Da, avem un zombie care avea, cred că avea hack. Adică nu murea, dă-l în m-aș pui. juca cu voi. Te-ai jucat cu noi, Justin? Mare mafiot ești tu. N-am joc, Nu poți că n-ai răbdare. n-am joc. Ăștia săriră pe câini. ce să facă, bă? Lasă-mă să mănânce câinii.
Avem vreun prieten câine? E, nu. Dă-i în puii mei să moară toți. Vasile te mai face pe câinele câteodată. Dar ăștia n-au ce face, mă. Pe la un minut și ceva, nu, pe la 30 de secunde trebuie să mergem peste ei. Da, mergem, le dăm în gură de Asta impui. Da, de ce, mă? știi să și atacăm, nu numai să ne apărăm. Păi ce? Noi suntem așa proști. Domnul lectoratul. Ce? Dar tu vezi că ăștia nici măcar nu intrară în ultima sală, ce pui mei. Cine pui mei să bată, vede? Salut, fraților. Salut, Berciu. Ia uite-o aici, ia. Mamă, ce-mi place minigame-ul ăsta, să mă picioare, dar... Mă lasă acum că e lag. Lag a fost mereu pe ăsta. Deja nu Ba, eu am jucat și fără lag. Băieți, hai pe ei. Hai, bă, dai în pui mei. Sergi! Jegilor! Hai! Mi-au un cur. Mă lăsi Sebi. Cu plăcere, Andrei. Hai, Hai pe ei! Nu-i lăsa Sebi. Eeeeh, motherfuckeri! Ameno. Așa, Andrei! Vin să te ajut! Prieten drag. Sebi, o să mă duc pe apa să sunt lucioacă, dar în curând. Eu urmăresc un... Ăla se sinucisă, mă! Am dus pe apa lucioacă. Nu, te-ai dus pe apa cu cioacă, bă, Andrei, bă! Sebi e sigur că a rămas să zice Scapă! Apa lui cioacă, nu! Nu! Bă, mă duc să apă regele, că mi-e frică. Hai, bere, sări cu câinele în ei, ce pui mei, wolf bite! Dar n-am înțeles ce e cu wolf bite ăsta. Nu știu, frate, cred că dă mai mult damage. Bar n-am, că dădui cu el deja de La la... sparte. Hai, omorâi unul cu lupul, S-a terminat. Gigi, ce Gigi, bă? Dă mână ăștia până mor. Ia uite, altul mor. Normal. Dați-vă în pui mei. Murirea să muriți. Așa. Dați acum nică, așa. V-am pupat! Ce pui mei, că sărirăm toți acolo, îi măcelărirăm! Câte kill-uri făcut războieți? Nu știu, frate, cât scrie? 43 de kill-uri. Stai că zic imediat. 11. 28. 43 de kill-uri și 46 de asisturi. Dă-i în Sau pui mei. 11. Bă, dacă te-a văzut și tu lectoratule? 38. Aoleu, bă, de 98. Uite-l dracu. Hai, că a dat final 22 de minute. Bă, ne vedem data viitoare, oameni buni. Lăsați un like, pa, pa. V-am pupat, oameni buni, pa!